A început prima rundă, negrilor. Nu urăsc mapa asta! Bă! Nu te cred! Ha, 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 ha! Sper să mori cru. Du-te! Opa, mă! Oh, am făcut calificarea șmecherul. Andrei PVP, hai Andrei PVP, fii al doilea! Ok, de ce sunteți nesimți? Nu facem apa asta. Ce joc eu? Scuze, Darius, tu m-ai omorât la Squid Game, eu te omor la Stumble, guys. Am omorât, scuze Andrei, că a trebuit să te omor, frate. Nu te sau- cred. Stai, ghete, am omorât din nou. Anyway, GG, bro. Anyways, acum la final a fost Quasi versus Darius și am ținut cu Darius pentru că Quasi e Haide, Darius! Așa, bun, dă-i, sare acolo! A, nu poți? E ok. Așa, haide, încearcă să faci, așa, să nu pe Quasi. Nu, cade Darius! Acum amândoi sunt la același nivel oficial. Quasi și Darius sunt exact la opus. Pentru fanii mei de la Squid Game, uitați-mă și în finala asta. Joc toate finalele care mi le dă Ștefăniță. Pe care? Bra... Scuze, Quasi. Fiecare cu cine în această finală, vreau să știu. Cine ține Eu fiecare cu- în această finală? Eu cu Dariusuță. Mie mi-a dat kick. Risip mă bere. E Gigi. E Gigi. Câștigat. Bă, eu zic să mai mergem atât, că a durat cam prea puțin. Bă, da, nu!